Cosmin, ți se pare aceeași trotinetă? Asta cu asta? Noi, a? Hai să facem o comparație cel puțin interesantă. Avem aici un model care are mai multe nume. Îl avem de la Răzvan, de la Cluj, de la m-trotinetă.ro. Hey. Ăsta e de la Cluj. Scuză-mă pe mine. Îl avem de la Cluj, tocmai la București și se numește la Răzvan pe site RS3000. În afara țării se numește Kugo G-Booster. În România mai este cunoscută și ca Honhao S12. Da? Deci avem mai multe denumiri pentru același model de trotinetă. Iar în dreapta aici avem Stun by Dr. Dre. Asta nu mai are alte denumiri pentru că are upgrade-urile făcute de mine. Deci asta este o trotinetă, asta este o trotinetă cu mai multe nume. Hai să începem cu puterea maximă în peak power. Avem aici o trotinetă pe 48 de volți cu două controlere de 25 de amperi descărcare. Tot de la JP sunt controlere și pe una și pe cealaltă sunt identice controlele, dar bateria este un voltaj mai mic. Deci avem 48 de volți, asta înseamnă că puterea în peak power pentru cele două motoare este de 2740 de W. 2730, parcă. 2730. Acum, eu fac calculul ăsta în continuu timp ce vorbesc. Și... Iar la Stun avem aceleași controle, după cum am spus, dar o baterie pe 52 de volți, care duce maximul la cât 58,5 parcă. 58,8. 58,8. Asta înseamnă că puterea maximă a motorelor o să ajungă la 2940, aproape de 3000 de W. Odată ce lămurim puterea maximă, ajungem și să ne gândim, viteza maximă, dacă asta e mai puternică, o să ducă puțin mai repede, nu? Și e adevărat, da, o să ducă vreo 5 km mai repede. Asta nu e mult, dar la 55 de km la oră cât duce asta încărcată full, putem să considerăm că 5 la oră e peste, e destul de mult. Pentru o trotinetă totuși să mergem cu 60 la oră este destul de mult, e suficient. Mai departe avem pe Stun brațele pe aceeași parte. Nu știu dacă ce ne ajută asta, dar estetic să zicem că arată mai interesant. Pe G-Booster, o să zicem G-Booster că e cea mai cunoscută ca și G-Booster, avem un braț pe stânga, un braț pe dreapta. G-Boosterul în cea mai mare varietate, chiar dacă vine cu 17, 20, 21, 23 de amperi, vine de obicei cu frâne mecanice. Cel cu frâne hidraulice este mai scump. Aici avem frâne mecanice, iar pe Stun avem frâne hidraulice, full hidraulice. Avem aici 20 de amperi pe trotineta asta de la Răzvan, iar pe Stun avem 20,8, adică 21. Hai să rotunjim. Dar să nu uităm, aici avem 48 de volți, aici avem 52 de volți. Diferența asta se simte în accelerație, în cât de repede ajungem la max power, pentru că accelerația de la 0 la 60 la oră, aici e mult mai lentă. În pantă, la fel, se simte că aici avem o accelerație mai lentă. În schimb, aici, pur și simplu, nu se oprește. Ținem pe accelerație și la un moment dat trebuie să slăbim pentru că se tot duce. Se duce. Așa că e o diferență mare, nu doar așa de cifre. Ok, alte asemănări și deosebiri. Asemănare avem aceeași model de alarmă cu două chei. Deosebire avem pe G-Booster display monocolor cu accelerație tip push, iar pe Stun display colorat cu accelerație tip trăgaci. Pe G-Booster avem pipă standard, mică, exact cât să țină ghidonul lipit de para de direcție, iar pe Stun avem pipă reglabilă cu o înălțime de vreo, 10 cm, cât să o poată conduce o varietate mai mare de oameni cu diferite înălțimi. Pot să o conduc și eu, de exemplu, care am 1 metru, cât am, Cosmine? 1 metru. Nu, mă refer de sus în jos, nu altfel. 1 metru ai, uite, 1 metru. Bine. La asta de aici și coloana centrală este mai mare, e mai lungă decât aici. Fără pipă.
Ok. Părerea mea acum, pentru că acum suntem la mine pe vlog și am dreptul să-mi dau cu părerea, nu? Bă, ea nu mai dă tu cu părerea atâta, că mă enervezi. Bă, lasă-mă, zic și eu o chestie. Bă, zi pentru tine acasă, nu aici. Deci părerea mea... Bă, nu mai da cu părerea Lasă-mă ta. puțin, deci vreau să zic aici ceva doar. Nu e trotineta ta. Părerea mea e că pe trotineta... Bă, nu mai da cu părerea. Părerea mea e că trotineta asta e făcută pentru a fi condusă pe șa. După cum vedem aici, suportul pentru șa, care se prinde undeva în șuruburi aici și după aia pe margine aici se cumpără separat șaua și de aia este ghidonul atât de jos, ca să stăm pe șa și să o conducem așa. În schimb, Merge și pe burta aia. în schimb, aici nu mai avem posibilitatea asta decât dacă adaptăm noi o șa în șuruburile deasupra. Nu avem prindere pentru șa în laterale. Avem un suport pentru picior, pe care G-Boosterul nu-l are. Avem șaibe moto care se pun deasupra plăcii antiderapante ca să putem umbla în trotinetă fără să deranjăm Vecinii. banda antiderapantă, pentru că aici trebuie să tragem de ea ca să desfacem șuruburile și la un moment dat o să se lărgească tot trăgând de ea, că este o bandă elastică și nu o să mai arate ca la început, o să trebuiască schimbată. E un disconfort, nu e neapărat ceva rău. Cea mai mare diferență o reprezintă suspensiile pe trotinetele astea. Avem aici o suspensie pe cauciuc, două suspensii pe cauciuc și cred că este singura trotinetă inventată care să aibă suspensii pe cauciuc turnat. Nu știu, mai am dreptul să spun o părere? Ultima. Ok. Părerea mea este că la cât de scumpe sunt suspensiile pentru trotineta asta, deci în România sunt vreo 1000 de lei amândouă, părerea mea este că le-au pus intenționat pe cauciuc ca să cumpere oamenii suspensii. Nu? Eu am și eu o părere. Ca să cumpere oamenii suspensii să profite de pe suspensii. Treaba ta, tu nu-ți cumperi. Păi nu, eu mi-am făcut singur, dar am și eu, mi s-a pus pata bă, mă gândesc, dar de ce sunt suspensiile astea așa? Că se strică și trebuie schimbate. Păi asta zic, că se strică și foarte repede, nici măcar nu lucrează ca o suspensie, pur și simplu dai, așa lucrează, pom, pom, știi? Pong, pong. E o gelatină în care este lichidă, dar când dai în ea tare, se întărește. Nu este gelatină, este o stare amorfă, se face din amidon. Mă rog, deci știi despre ce vorbesc. Da. E o soluție care când dai în ea e tare, așa e suspensia asta, când te pui pe ea e tare. Vrei să o rupi Avem la stun suspensii pe batoane de elastomer. Batoanele astea de elastomer se cumpără separat, se înlocuiesc doar batoanele, fără să înlocuim tot brațul, tot cubul, tot axul sau orice altceva. Doar batoanele de elastomer. Și batoanele astea vin pe diferite durități. Da? Deci putem să ne punem pentru ce ne place nouă. Aici la cauciucul ăsta nu recomand nimănui să încerce să scoată cauciucul de acolo. Este o muncă care durează o vară. să le faci pe amândouă. Eu știu cât am muncit la ea și vedeți la mine pe canal multe clipuri în care m-am chinuit să o repar. Este un chin. Mai departe, cauciucurile sunt Yuan Xing. Mai spun o părere. Ultima părere pe clipul ăsta. Jur, ultima. Hai că o spui pe următorul. Nu, vreau să spun aici. Deci părerea mea, cauciucurile astea au fost puse doar ca să nu îți dea trotineta fără cauciucul, știi? Să nu-ți dea cu jantă, să te plimbi cu ea. De asta au fost puse astea. Astea n-au nicio calitate, nimic. Uite, că mi intră unghia în ea. Sunt puse și ele să fie. Mai tăiați unghiile, da? Deci sunt puse să fie, nu știu, eu nu le suport. Au alt design decât alea de la început, de le puneau pe Cugo, dar arată la fel ca și calitate. Am pus pe stun cauciucul CST tocmai pentru a putea să mergem liniștiți cu ele, nu mai facem pană, să nu mai se macine repede și l-am pus și cu un inch mai mare ca să trecem mai repede, mai ușor peste denivelări. Și aici avem 10 inch, aici avem 11 inch. Și că tot vorbim de mărimi, la roți avem aici discuri de 160 de milimetri, iar pe Cugo mereu vine cu discuri de 140 de milimetri. Încă o diferență sunt farurile care vin pe asta, nu știu dacă la toate vin așa, dar la asta de la Răzvan de la Cluj avem două faruri, au fază scurtă, strobo, fază lungă, fază scurtă, de pe același buton care este sus la manșon. La fel și la stun avem butonul sus la manșon, dar avem un singur far, care are și claxon, deci farurile de pe Cugo nu au claxon, sunt doar pentru lumină și strop. Dar ce claxon ai aici? Aici nu ai claxon, deci nu avem claxon pe trotineta asta. Ai goarnă. Nu, asta e de la Cluj, nu poți să zici.
Dă-te, măi! Dă-te, măi, la o parte, măi! Vine! Nu, dă-te la o parte că urc dealul cu tine cu tot, mă. Nu, că e foarte cunoscută la Cluj asta că urcă bine dealurile și asta sunt bune pentru dealurile de acolo. Farul ăsta are claxon și e suficient, are și el 4 LED-uri. Ăsta are un LED fiecare, da? E suficient să vedem pe unde mergem. La ambele trotinete avem aceleași LED-uri în placă. Sau? Nu sunt aceleași LED-uri. Aici parcă aici e mult mai puternic. Avem pe stun niște LED-uri mult mai puternice. Sunt aceleași LED-uri, dar sunt au altă tensiune. Ba nu, bă, ia uite ce bat. Păi, sunt mult mai puternice. Da. Eu n-am făcut facultatea de LED-uri, dar eu spun că mă uit la ele și astea sunt mai puternice. Dar tu ai făcut facultatea de Lego. Aripile sunt la fel pe trotinete, au un design puțin diferit, aici e mai ascuțit, aici mai oval, dar sunt același plastic și aceeași lungime, aproape inutile. În schimb, capacele de la suspensii, aici sunt de plastic pe G-Booster, aici sunt de aluminiu pe stun. Înăuntru, în suspensie, sub capac, stun are un rulment pe fiecare parte pentru a ține axul drept. Rulmentul ăla este prins în aluminiu prins în șuruburi, este țiplă. Cum? Țiplă de plastic? Nu, țiplă de aluminiu. Asta e altceva. Așa da. E ce trebuie să fie, mă, deci axul ăla e drept acolo. Nu mai, gata. Aici avem capace de plastic pe ambele părți, capacele astea sunt prinse în șuruburi, tot la fel, 4 șuruburi, dar că plasticul se poate... Hai, treci peste, treci. Dar părerea pe clipul meu, lasă-mă să-mi spun părerea. Ce mai avem? Avem fix aceleași cabluri care ies pe aici așa, care trebuie prinse și la una și la alta. Vara de direcție aici este mai masivă, iar cablul are un lăcaș într-o secțiune diferită decât vara de direcție. Deci e făcut special pentru cablu, nu intră prin bară, cum e aici, foarte înghesuit. E exact același sistem de pliere pe ambele, doar că diferă acest cap de șurub. Designul gâtului e puțin diferit. Aici avem cablu băgat prin gât pe partea de jos, deci intră prin gât și cablul intră în bază pe sub el. La Kugo avem cablu tot așa pe sub gât, dar nu intră în el, e pur și simplu prins în niște șoricei pe el, da? Și intră prin lateral pe aici. Asemănătoare, dar nu e același lucru. Deci nu e aceeași trotinetă? Nu e aceeași trotinetă. Tu asta credeai? Da. Nu. Păi de-aia fac o comparație, ca să înțeleagă oamenii ca tine. Că nu e aceeași trotinetă. Ăștia ca mine nu o să înțeleagă niciodată. Și cum îți dai seama, asta are cricul pe față, asta are cricul pe spate. Gata. Îmi scriu în palmă. Încă o diferență pe care vreau să o menționez de aici. Asta are lăcaș, are decupătură pentru a scoate motorul. Decupătură este index la același cuvânt. Bine, noi nu avem nevoie să scoatem motorul decât dacă îl scoți. Nu, decât dacă vrem să curățăm rugina din el sau ce să mai schimbi cauciucul. Nu trebuie să scoți motorul ca să schimbi cauciucul. La ambele trotinete, cauciucul se schimbă pe partea care nu are braț. Da? Dacă vrei să schimbi discul, trebuie să scoți motorul. Dacă vrei să schimbi valva, trebuie să scoți motorul. Sunt diverse, dar rar scoți motorul. Doar că asta îl face puțin mai fragil decât ăsta, care nu are decupaj. Da? Decupătura? Deci am mai mare încredere în brațul ăsta, că ține mai mult decât în ăla cu decupaj și decupătură. Așa, da. Mie îmi place anvelopa asta. Hai să vedem și înăuntru, unde avem așezarea, să zicem, aceeași, doar diferă componentele. Baterie, cum am spus, de 48 de volți cu 20 de amperi, controlere de la JP de 25 de amperi fiecare, doar că nu avem pastă termoconductoare pe controlere cum avem aici, nu avem acest radiator și nu avem prinderea în placă, fixarea lor în trotinetă. Așa că astea trebuie fixate cu bureței. Mai departe, aici avem un port de încărcare, iar sus, unde în trecut la alte modele era butonul de lumini, acum s-a mutat pe ghidon, avem un spațiu mort. Deci putem să mai instalăm o mufă de încărcare, pentru că este o bucată de plastic care se scoate de aici. Pe stun avem două porturi de încărcare direct, iar butonul de lumini la fel este mutat pe ghidon. Bateria de la stun este o idee mai lungă decât cea de la G-Booster. Și spațiul liber din trotinetă este cam același. Mai încap celule și într-o parte și într-altă parte. Și în lateral. Și în lateral, dar lateralul fiind o parte. Șuruburile astea sunt șuruburile de pe stun sunt tratate oțel. Pentru a scoate placa
cum am spus mai devreme, trebuie dăm jos banda antiderapantă ca să ajungem la șuruburi, la stun nu mai e nevoie. De asemenea, pe G-Booster trebuie scoasă aripa ca să putem trage placa de sub de aici, la stun nu mai e nevoie. Pentru că la stun nu intră așa de mult în față aici, nu mai trebuie să o tragi, știi? De-aia. Cosmin, ți se pare aceeași trotinetă? Asta cu asta? Nu e, a? Nu e? Da, ce ți-am zis? Da, ți-am zis că nu e aceeași. Dar tu că ce? Că e identică, uite-te la ea. Băi, nu prea e identică. Uite-te tu la ea acum și zi-mi. Ce trebuie să zic acum? E aceeași? E identică? E aceeași? E identică? Cam astea sunt diferențele. E o idee greșită că asta e aceeași trotinetă. Nu ascultați de Cosmin, Cosmin nu vede bine. El are o pereche de ochelari pe care o uită mereu acasă și mai are una pe care o are pe aici de acum 3 ani și nu mai are aceleași dioptrii. Deci el când vede o trotinetă și spune că seamănă, doar seamănă, niciun caz nu e aceeași. Greutatea e aceeași, în schimb, ambele cântăresc cam la fel și ambele au două roți. Ce s-a făcut? Ne-a expirat timpul de filmare astăzi, asta e, hai să mergem. Nu mai gata, păi vine președintele.